Azi vom vorbi din nișă. Bună, dragilor, numele meu este Adrian de la Brinks Art și azi e a doua filmare care fac despre să facem un site de tricouri și dacă v-ați interesat oarecum de marketing în ultimii 10 ani, sigur ați auzit de cuvântul niș sau nici, nu știu cum naiba să pronunț, eu să-i zic nișă, ca și cum ar fi românește. Când auzim din nișă, e foarte ușor să ne gândim că e vorba de a te specializa. Dar nu e vorba de a te specializa, cât e vorba despre a oferi un produs sau mai multe produse și servicii la un grup de lume concret. De exemplu, eu pentru site-ul meu am hotărât să îl fac pentru bikers. Și mie îmi place motocicletele. M-am apucat acum să pun în funcțiune motocicletă care aveam și mi-a plăcut experiența. Și m-a făcut să gândesc ce aș vrea de la un magazin de genul. Și cum am văzut că nu prea sunt magazine specializate de tricouri exclusiv pentru bikers, să zicem așa, am să fac și eu unul. Să intru pe piață pe acolo. Și așa pot să fac un studiu de piață foarte concret, să văd exact cine oferă produse pentru grupul, pentru nișa mea, pentru grupul meu de oameni și după să văd ce cuvinte cheie, ce subiecte, ce material pot să fac pentru oamenii ăștia ca să le atrag atenția și după aia să le prezint și produsul. În cazul meu o să fie tricouri de bumbac, 100%, printate în România, poate fabricate în Europa, să văd ce furnizori mai sunt pe piață. Deci cunosc pe ăștia care cu role am lucrat mult, am lucrat cu Cheia, să văd ce mai este în afară de ei. Ăștia de obicei produc prin Bangladesh. Apropo, la momentul filmării, nu la momentul filmării, la momentul lansării acestui clip, cel mai sigur e deja pregătit site-ul și disponibil, așa că dacă vreți să-l vedeți, intrați în descriere și îl găsiți acolo. Și desigur, nu uitați să dați like și subscribe dacă vă place. Da. Deci, când vorbim de nișă, vorbim de un grup concret de persoane. Asta ne face să putem optimiza campanii de publicitate, în primul rând, și aici unde, dacă căutați nișă, cam despre asta vorbește, cât de bine e pentru a optimiza campania publicitară, să ai o nișă, să ai un grup de oameni care știi sigur că le poate interesa produsul sau serviciul tău, dar și pe partea de producție. De exemplu, eu pentru nișa asta o să încep cu stoc de tricouri negre. Nu colorate, nu doar negre. Ceva mustață? Doar negre și cel mult separat pentru damă și pentru mascul, pentru bărbat. Cu câinele în spate, mă gândeam la femelă și mascul. Da, deci o să fie de damă și de bărbat cu aceleași imprimeuri și asta o să-mi reduc costul de producție foarte mult pentru a nu trebuie să fac mult stoc ca să pot să încep să lucrez. Deci, asta e nișa. Ne vedem în următorul când încep să vedem ce design-uri, ce modele pot să fac și de unde le iau, dacă le desenez eu de la zero sau, cum am zis că nu vreau să mă complic, cel mai sigur o să căutăm o platformă de stencils, de design-uri
Și noi o să venim cu ideile de combinații și asta. Deci ne vedem în următorul. Ceau!